Toate trenurile care vin din sudul țării și trec prin Târgu Jiu înregistrează întârzieri chiar și de 40 de minute. Întârzierile apar din cauza restricțiilor de viteză impuse de personalul CFR acolo unde șinele de cale ferată s-au dilatat din cauza temperaturilor ridicate care ajung și la 39 de grade Celsius. Din această cauză, trenurile pot deraia, iar în felul acesta siguranța călătorilor ar fi în pericol dacă nu s-ar fi impus restricțiile de viteză. Canicula a dat peste cap transportul pe căile ferate. Trenurile înregistrează întârzieri și de 40 de minute. În special, vorbim de trenurile care vin de la Mangalia, București sau Craiova. Au fost impuse restricții acolo unde căile ferate s-au dilatat din cauza căldurii pentru a nu fi pusă în pericol siguranța călătorilor. Atunci când și-au cumpărat bilete, călătorilor nu li s-a spus că trenurile au întârzieri ca să-și poată alege un alt mijloc de transport. Cu biletele în mână, oamenii au stat zeci de minute în gara din Târgu Jiu să aștepte trenul care să-i ducă la destinație. Așteptați trenul? Da. Da. Știți că au întârziere? Nu le-a spus ăla. Din cauza căldurii sunt întârzieri? Da. Așteptați? Da. Așteptăm și noi aici. Știi că au trenurile întârzieri? Știu, știu. Stai de mult? Da. Unde trebuie să ajungi? În Rovinare. Aici mai răcoare în gară. Da. Da. Vi s-a spus cam cât întârzie? Nu, nu. Doar că au întârzieri. Da. Așteptați trenul? Da. Unde trebuie să ajungeți? La Turceni. Știți că au întârzieri? Da. Nu știam. Ce să faceți? Să așteptați? Da. Alte posibilități să ajungeți acolo nu aveți? Mai deja bilet. Și la cât ar trebui să vină trenul? La 12:20. Cea mai mare întârziere o înregistrează trenul care vine de la Mangalia și ajunge la Arad.